Ionică Bârlădeanu este un artist genial. O să vezi cum se construiește un colar. Talentul nu i-a dat voie să-și facă o familie, să aibă o viață onorabilă. Eu nu vreau să mor așa ca o găină curând. Dar aici cât voi fi, o să fiu un bețiv, un nemernic, un nenorocit. Mă scuzați. Toate lucrările să rămâne matale moștenire, dar să mă scăpați de acolo. Păi, da, dar lasă că noi o să avem o relație artist-galerist normală. Ok, hai, vorbim. Te vedem la vernisaj, te pup, pa. Ia Dănuț! O să mă întrebe muntele meu ce studia. Și băi, că am 7 clase, 2 profesionale și un an repetent, un an 4 luni armată și 3 luni de închisoare. Și restul școala aveți, astea sunt toate studiile mele superioare.